prea înțelepții mei prieteni, am întâlnit mii de oameni de-a lungul vremurilor care au diverse suferințe, diverse probleme, cum și aceștia de aici care s-au strâns astăzi au, dar încă nu sunt conștienți de ele. Și am văzut asta în foarte multe colțuri ale planetei. Și am văzut cu cei care am apucat să vorbesc că nu au o formă de înaltă înțelepciune în ei. Și nu mă refer la acea înțelepciune care vine din profesia lor, din ceea ce fac ei în viața profesională, pentru că acea înțelepciune este de fapt o abilitate repetată și îmbunătățită de-a lungul vremurilor, și cumva mă refer la modul cum oamenii își tratează, își respectă, își iubesc viața lor interioară, viața lor de sănătate, sufletească și fizică. Ei bine, mulți dintre acești oameni pe care i-am cunoscut de-a lungul vremurilor mi-au vorbit despre suflet, mi-au vorbit despre puterea sufletului și că trupul de fapt nu contează prea mult, nu ar trebui să fie o prioritar, pentru că trupul este trecător și efemer și nu merită așa de multă atenție. Pe de altă parte, cei care i-am observat că sunt mai înțelepți mi-au vorbit despre sănătate, că trupul lor sănătos de fapt era sau devenise templul, instrumentul unde sufletul avea loc, reușea să se manifeste în toată esența și condiția lor, fără să mai fie oprit sau condiționat sau limitat de disfuncțiile fizice care apar din când în când în viață. Și a rămas astfel să analizăm cine are dreptate, cine este în măsură să știe adevărul, cei care prioritizează corpul sau cei care prioritizează sufletul, sau le echilibrăm pe ambele. Dar vreau să împărtășesc cu tine o observație care cumva vine din analiza experiențială, care nu are la bază cărți, nu are la bază teorii, nu are la bază științele altora, are la bază, așa cum spun americanii, first-hand knowledge sau cunoaștere de primă mână, care înseamnă de fapt experiențe intense, vii, reale, care mi-au dovedit faptul că într-un fel anume stau lucrurile. Și ce am văzut este că cei sănătoși, care am văzut și în trup și în spirit sănătoși, aveau de fapt o energie disponibilă pe termen lung. Ei puteau lucra, gândi, a se mișca, a simți, a trăi mai intens, a fuziona de fapt cu acele legi eterne și divine la un nivel superior decât aceia care doar vorbeau despre suflet și spiritualitate, dar trupul lor era cam cocârjit, cam abătut, cam veștejit. Și am văzut asta în foarte multe colțuri ale planetei. Am văzut în Okinawa, în Japonia, în China, în India, în Indonezia, în Iran, în Uzbekistan, în foarte multe medii spirituale din America de Vest, unde foarte puțini turiști ajung acolo, și am văzut faptul că într-adevăr cei care țin foarte mult la înțelepciunea lor știu să prevină, știu să aibă grijă pe termen lung de viața lor interioară. Și astfel am dedus că prevenirea de fapt aparține unei decizii și această decizie este urmarea unei acțiuni care se face zi de zi și în timp devine permanentizată. Dar ca un om să ajungă la această decizie permanentizată de a preveni, funcțiile sale cerebrale au nevoie să fie în deplină funcționare și sănătate ca să poată să aibă logica, argumentul că este un om care merită să își trateze, să-și iubească viața. Și din ceea ce eu am cules până acum, de la oameni care știau să prevină și reușeau să-și întrețină acest templu, această viață lor interioară și sufletească, de fapt ei ajungeau să aibă și o viață profesională și una fizică și una sufletească la un nivel superior, și asta vreau să împărtășesc cu tine în acest masterclass, condiția lor, experiențele, alimentele, exercițiile, practicile, mindset-ul pe care aceștia le aveau și reușeau să îl trăiască prin experiența lor directă. Și este un masterclass, să spun așa, unic în România, pe care îl poți parcurge și vei vedea cât de multă înțelepciune poți să iei din el, din experiențele altora pe care eu și le-am cules și să le împart cu tine, iar astfel să ajungi și la concluzia că înțelepciunea este de fapt un act de prevenire și de plănuire și de proiectarea condiției vieții noastre interioare. Și vedem foarte mulți oameni care afirmă că da, vreau să fiu sănătos, dar de fapt cumva fac în opoziție și de fapt intenția cu faptele sale sunt diferite. Așa că dacă vrei, dă click pe linkul din protocolul de mai jos și accesează ca să poți să rămâi vigilent, să rămâi preventiv, să rămâi curajos și vei vedea că aceste rezultate pe care tu le ai vor deveni în beneficiul tău dacă parcurgi și îți faci această măsură permanentizată în tine. Și ți-aduc aminte că un prieten al nostru drag mi-a spus cândva că primii 40 de ani de viață ai grijă de templul tău și următorii 40 de ani de viață va avea grijă templul tău de tine ca suflet. Forța să fie în continuu permanentizată în tine.